Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Capricorn pentru luna august. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus și dispare scrisul. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Cei din zodia Capricorn, care sunteți născuți sub acest semn, sau poate că aveți alte planete dominante aici, sau poate aveți de-a face cu un Capricorn. Vom începe cu energia curentă generală pentru luna august, să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din zodia Capricorn se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă în luna august, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Energia curentă generală pentru luna august avem pentru voi Cavalerul de monede. Un Capricorn care se va gândi de 2 ori până să facă o mutare. Stabilitatea este ceea ce vă preocupă, păstrarea sub control a situațiilor, fie că este vorba despre bani, iubire sau altceva care se întâmplă în viața voastră în momentul de față și vă gândiți dacă să faceți un pas înainte, dar vă veți gândi profund la aceste lucruri pentru că, iată, poate unii dintre voi nu sunteți pregătiți să faceți această mișcare sau poate aveți de-a face cu cineva care stă ușor pe loc și poate are o îndoială în inima sa în legătură cu o investiție, în legătură cu o propunere. Poate sunteți voi aceștia care trebuie să faceți o investiție, vă veți mai gândi până să faceți aceste lucruri, pentru că lucrurile trebuie să fie făcute cu folos, pe termen lung. Cineva care deocamdată își păstrează resursele pentru sine. Dar de ce sunteți așa precauți și despre ce este vorba? La fiecare va fi altceva. Ia să vedem. 7 de cupe în poziție răsturnată. Ne arată un Capricorn care este foarte bine înfipt cu picioarele pe pământ și nu se lasă dus de iluziile emoționale. Cercetați aceste emoții, le vedeți concret, lucrurile care nu sunt reale nu vă interesează. Pentru Capricorn, în această perioadă, totul trebuie să fie palpabil. Ei trebuie să vadă cu ochii lor ca să creadă. Relațiile online sau la distanță nu funcționează, am mai spus și la alte zodii acest lucru. În această perioadă se pare că aveți nevoie de cineva care să fie lângă voi în viața voastră, fără amăgire, fără promisiuni false. Foarte frumos, sunteți hotărâți să nu credeți în iluziile emoționale și nu vă interesează. Poate că cineva încearcă să vă ademenească, să vă facă niște promisiuni, să vă influențeze emoțional și voi îi veți privi și veți spune nu te cred, până nu demonstrezi. Temperanța în poziție răsturnată. Este posibil să aveți de-a face cu o situație în care nu aveți încredere din punct de vedere al echilibrului. Vă doriți calmul, pacea, mai ales dacă sunteți implicați în relații amoroase. Acolo unde nu există un echilibru desăvârșit, Capricornul, iată, nu mai dorește să se implice sau să riște ceva în această persoană, își dorește stabilitate și siguranță. Și în punct de vedere al finanțelor, dacă este vorba despre achiziții, despre investiții, sau alte cheltuieli pe care trebuie să le faceți, veți cerceta de mai multe ori până când să faceți un pas înainte. Clar, este la Capricorn o mare, mare precauție. Poate să fie în orice domeniu al vieții voastre, după cum știți, văd foarte mult în cărțile de tarot și voi da mai multe povești pe parcursul acestei citiri, pentru că nu cu toții aveți viețile la fel și nu pot să vă spun la toți că vi se va întâmpla același lucru în luna august, pentru că ar fi banal și stupid și n-ar fi adevărat. De aceea va trebui să urmați șirul poveștii voastre, unde este în viața ta acel lucru care necesită precauție, siguranță și în care stai pe loc, pentru că nu ai poate curajul
să faci un pas înainte sau poate cineva stă pe loc și tu te întrebi oare ce se întâmplă, de ce nu face un pas înainte. Chestiune care ar trebui să evolueze puțin, dar va aduce o nesiguranță emoțională, de aceea stați pe loc sau cealaltă persoană stă pe loc. Doiul de spade cade la spatele vostru, ce nu vă mai interesează exact această nesiguranță emoțională. De aceea, probabil că veți cerceta o chestiune care are de-a face cu emoțiile voastre și unii dintre voi veți spune ceva care va deranja pe altcineva. Spuneți lucrurile concrete, practice. Iată un Capricorn care iese puțin din zona aceasta de confort și exprimă nemulțumirile sale. Oare cui exprimați aceste nemulțumiri? Este vorba despre dragoste, bani, locuri de muncă, situații de familie. Voi știți mai bine în ce domeniu al vieții voastre se aplică și cu siguranță veți vedea și le veți spune și celorlalți niște adevăruri care trebuie spuse. Regina de monede în spatele vostru, în energia care scade în influență în această perioadă, regina de monede este o energie feminină. Ea poate să fie o femeie care parcă nu dorește să investească aici, pentru că are o îndoială în inima sa. Se vor avea niște discuții cu această femeie. Dacă tu ești această femeie și dorești să faci o investiție, nu o vei face, este mai bine să fii precaută, dar este vorba de o investiție mare. Dacă ești bărbat și ai de-a face cu o femeie care nu investește atât cât trebuie sau poate că nu are încredere aici pe viitor într-o relație sigură, aceste lucruri vor fi date pe față. Și vedem femeia care ea are o îndoială mai mult decât bărbatul. Bărbatul cam stă pe loc, însă femeia nu-i mai place această ședere pe loc, dorește o evoluție a situației, dacă este o relație aici amoroasă poate, și dorește siguranță. Iar ea va spune ceea ce are pe suflet, va pune niște condiții aici, femeia. Bărbatul nu ne cade neapărat o energie masculină deocamdată, dar probabil că bărbatul nu va oferi atât de mult cât cere femeia, pentru că nu este pregătit să o facă. Dacă este vorba de locuri de muncă, afaceri, nu faceți investiții clar foarte mari, indiferent că sunteți bărbați sau femei, să nu credeți în aceste oferte, fiți precauți. Și avem justiția în poziție dreaptă în spatele vostru, ceea ce înseamnă că lucrurile trebuie făcute cu dreptate, deocamdată justiția ne cade la spate, adică sunt niște chestiuni de cercetat aici, ca să nu aveți surprize mai târziu, ceva care nu este văzut, justiția la spatele nostru. Justiția sunt lucrurile clare atunci, mai ales când investim ceva material, lucrurile legale, care poate cineva nu le vede. Iată, de 2 ori vedem o persoană legată la ochi. Aici, legătura la ochi este de 2 ori. Da? Acest lucru cade în spatele vostru, mai ales dacă este vorba de investiții, sau de o femeie care își dorește dreptate, stabilitate, lucru concret, promisiuni și nu le primește pentru că ne cad în spate. Deci, dacă nu le primește, nu știu cât va mai aștepta, deocamdată se mai așteaptă. Cineva care are răbdare totuși mai dă o speranță să vadă dacă se produce această mișcare în orice domeniu al vieții voastre și se îndreaptă către zodia Capricorn în luna august. 6 de cupe, niște atașamente emoționale care vă vor pune la încercare. Poate este vorba despre copii aici, care, dacă e vorba de copii și de niște bani, probabil că pentru copiii voștri veți face un sacrificiu, dar dacă nu este vorba despre copii, este vorba despre a doua șansă care se cere, o împăcare, o iertare, o reconciliere cu cineva care nu a investit așa cum trebuie și căruia este posibil să se ceară o a doua șansă. Dacă este vorba de a doua șansă în relații de iubire, de exemplu, trebuie investit un pic mai mult aici. Nu o să se arunce cu capul înainte, Capricornul
poate să ierte, poate să accepte anumite lucruri, dar va fi precaut. Însă emoțiile sale vor fi răscolite în această perioadă. Cinciul de cupe răsturnat, o reconciliere emoțională, o iertare cu siguranță se va face, dar promisiunile pe termen lung aici trebuie demonstrate că lucrurile sunt reale, palpabile. Relații la distanță nu sunt favorabile, v-am mai spus. Dacă este vorba de o relație la distanță, se comunică, se spun anumite chestiuni, dar se așteaptă faptele până să se meargă la pasul următor. Mai vedem o femeie care a avut niște așteptări aici, concrete, într-o situație în care așteptările sale au fost mari, poate și la muncă și în afaceri, să se facă un contract, să se facă o chestiune pe termen lung, cu siguranță financiară, emoțională și vede că lucrurile sunt un pic mai complicate, această femeie, sau poate este femeia cu care aveți de-a face și ați avut niște așteptări de la ea. Lucrurile sunt un pic mai delicate aici, dar cel puțin emoțional veți avea o apropiere. Dacă e vorba de relații de iubire, o iertare, o apropiere emoțională se va face pe la mijlocul lunii și patrul de bâte, și așteptări și promisiuni. Vedem o a doua șansă, o persoană care a avut îndoială să facă ceva pe termen lung, de durată, probabil că va reconsidera acest lucru, poate e vorba de o căsătorie, de o mutare împreună, de o semnare a unui contract, iarăși văd mai mult o promisiune mai mult decât un contract. De data asta se vor da niște explicații. Așteptările sunt încă destul de mari, dar să vedem cum o să decurgă situația. Da, o reconsiderare a acestei oferte. Dacă este vorba de investiții financiare, probabil că sunteți precauți aici până când veți găsi ceva care rezonează emoțional cu voi și veți face această investiție. Vedem, dacă este vorba despre o casă, atenție mare la semnarea contractelor, ne cade justiția, legea în spatele vostru și în fața voastră cade o casă care vă place foarte mult, dar nu vedeți anumite aspecte ale acestei case. Atenție mare, cei care achiziționați o locuință sau vă mutați într-o locuință nouă sau poate vă mutați într-o casă cu cineva în această lună, va trebui să cercetați foarte bine anumite aspecte, apă, gaze și așa mai departe, ce se află în această casă, ca să nu aveți surprize mai târziu, să nu se strice ceva. Bun, acestea sunt niște mesaje care nu se aplică la toată lumea, vă spun, văd enorm de mult în aceste cărți și spunem la fiecare, poate veți rezona cu o parte mică din această citire, dar vreau să dau răspunsul la cât mai multe persoane aici, pe cât mai multe aspecte ale vieții voastre. Mai vedem un copil care vine acasă după o perioadă lungă de timp. Cine merge acasă în această vară? Capricornul poate face o vizită la părinți, mai vedem casa părintească, se vor bucura enorm părinții, dacă îi mai aveți în viață sau rudele unde vă duceți, pe cine vizitați în vara aceasta, enorm se vor bucura acolo. Haideți să vedem ce iese de aici, turnul. Turnul este o schimbare de direcție. Dacă e vorba despre o casă, clar se poate face o schimbare de casă, este momentul să o faceți, însă cu o atenție foarte mare cu investițiile pe care le faceți în această casă, pentru că s-ar putea să se strice ceva în casă. Vă spun de acum, văd enorm de mult în aceste cărți și vă dau aceste mesaje, poate sunt banale pentru unii dintre voi, dar eu spun tot ce văd aici. Deci se strică clar ceva într-o casă, dacă cumpărați această casă, o să reparați, dar vă costă un pic mai mult, n-ați fost atenți, dacă vă place casa este ok. Și la cei care nu cumpărați o casă, este ceva care în casa voastră aici trebuie să faceți o cheltuială, nu v-ați așteptat. La alții dintre voi este chiar schimbarea de casă, schimbarea de locuință.
Turnul mai poate să reprezinte și un eveniment neașteptat, dar vedem o reconciliere totuși pentru voi și acest eveniment neașteptat va schimba cursul lucrurilor. Despre ce este vorba? La unii dintre voi mai văd o construcție în care trebuie să investiți, zidărie, se dărâmă ceva sau se strică, 8-ul de monede în poziție răsturnată reprezintă o persoană care nu s-a concentrat destul pe lucrurile mărunte. Ce anume vă scapă din vedere într-o casă sau la o călătorie sau în legătură cu o mașină? Mai văd că cineva trebuie să-și controleze roțile de la mașină înainte să plece la drum, dar acolo o să vedeți voi probabil că o roată este ceva, o problemă cu această roată și va trebui să reparați roata. Turnul mai poate să însemne ceva care trebuie clădit pe un tărâm solid și dacă nu este tărâmul solid, poate este o relație de iubire, un tărâm solid, iată, nisipurile sunt mișcătoare, de data aceasta veți vedea mult mai multe detalii care v-au scăpat din vedere, pentru că veți fi precauți. Ce mai vedem aici? 6 de spade reprezintă o călătorie care vă veți întoarce din drum și voi, mi-a mai căzut la o zodie care se întoarce din drum că a uitat ceva acasă sau că se strică ceva la mașină. Dar dacă sunteți precauți, cum v-am spus de la începutul lunii și cercetați foarte bine situația, veți vedea ceea ce este de reparat și veți repara. Înainte să plecați la drum, dacă nu cercetați, o să vă întoarceți din drum sau faceți pană la mașină, unii dintre voi. Mai vedem aici cineva care speră la o împăcare pe termen lung. Această reconciliere se face emoțional, dar relația care se încearcă să se refacă nu o să dureze de data aceasta. Vor apărea alte chestiuni care poate au fost ascunse, poate cineva nu le-a exprimat. Se speră într-o reconciliere care totuși nu funcționează pe termen lung. Există o nedreptate, există o schimbare de situație. În relațiile amoroase vedem un dute-vino în această perioadă, împăcări, despărțiri, persoane nehotărâte care parcă doresc să mai încerce, parcă fug de această chestiune, nu le convine ceva. Emoțional sunteți acolo, dar probabil că există turbulențe atunci când sunteți împreună. Și cum se cere să fiți împreună în fizic, în carne și oase, să vă atingeți unul pe altul, în momentul în care o faceți, acolo ies probabil niște certuri, cineva nu cade de acord, are dor de ducă, spune vreau să plec să mă liniștesc, mai este posibil ca cineva să plece acasă o perioadă și cealaltă persoană stă și așteaptă, se întreabă dacă se mai întoarce. Deci sunt foarte, foarte multe scenarii pe care le văd aici. Este o lună cu schimbări, de unde la început sunteți precauți și nu aveți încredere, după aceea pe la mijlocul lunii începe să aveți încredere și parcă dați o speranță și când persoana zice, wow, uite, mi-a dat o speranță, iar vă vine dor de ducă. În relații sau în chestiuni de familie, poate să fie și la un job în care așteptați o chestiune pe termen lung, poate să se semneze un contract, să știți, contractele acestea pe care le așteptați cu locuri de muncă, nu o să vi se facă o promisiune așa cum doriți, ne cade justiția la spatele vostru, deci contractul de muncă ți se oferă, dar nu sunt bani foarte mulți și probabil că nu vei accepta dacă nu sunt banii așa cum trebuie, deși ți se oferă ceva care ar putea să fie aici pe placul tău, totuși banii, te vei uita la bani și dacă nu-ți convine, nu accepti aceste lucruri. Mai văd cineva care trebuie să cumpere o mașină, iarăși v-am spus de casă, dacă e vorba de casă, clar trebuie să cercetați foarte bine, să nu cumpărați case care au chestiuni defecte. Le veți repara, dar este o cheltuială în plus. La o mașină v-am spus să vă căutați roțile înainte să plecați.
Dacă faceți pana, asta este, dar nu este ceva. Cu mașina mi se arată doar așa, o roată care nu este problema acolo. Ce se află în temerile voastre, Capricornii? Zecele de bâte reprezintă o greutate pe care o duceți de unul singur de foarte multă vreme. Despre ce este vorba în această greutate? Parcă spuneți când o să termin. Poate este un împrumut, poate este o schimbare de casă pe care trebuie să o faceți, o implicare mai profundă într-o situație sau aveți așteptări de la o altă persoană. Așteptați să faceți o schimbare radicală în viața voastră din ceea ce văd aici pentru unii dintre voi și parcă nu se leagă lucrurile și vă întrebați când voi ajunge la capătul acestor așteptări și acestor greutăți pe care le port pe umerii mei singur. Dar se pare că singuri, parcă nu e bine să duceți singuri aceste greutăți. Există ajutor pentru voi? Ia să vedem. De ce duceți singur această povară? Turnul, din nou. Ceva trebuie să se schimbe în viața voastră. Vă este teamă de această schimbare. Cineva trebuie să parcurgă apa emoțiilor, să se liniștească puțin, pentru că altfel nu se poate concentra acolo unde este scopul său. Ce înseamnă a parcurge apa emoțiilor? Poate trebuie să ia o pauză într-o situație emoțională. Trebuie să facă o călătorie, să se liniștească. Trebuie să renunțe la gândirea negativă. Trebuie să fie mai atent în promisiunile care se fac. Pot să fie și chestiuni legale aici. Contracte, vânzări, cumpărări, joburi. Închirieri, poate. O greutate pe care o duceți pe umerii voștri și vă întrebați ce o să se întâmple, pentru că aveți impresia că lucrurile totuși sunt pe nisipuri mișcătoare. Luați o pauză. Dacă vedeți că nu se leagă, vedeți că nu este ceva stabil, luați o pauză, liniștiți-vă ca să puteți lua aceste hotărâri când sunteți liniștiți. 10 de cupe în poziție răsturnată și pajul de bâte în poziție dreaptă. Cineva parcă dorește să se întoarcă acasă după o lungă perioadă de timp și nu mai ajunge să o facă. Și își dorește foarte mult, dar se întreabă dacă merg acasă, se schimbă destinul meu, cum o să fie? O să-mi fie bine, nu o să-mi fie bine? Asta pentru foarte puțini dintre voi care aveți gândurile acestea, poate sunteți plecați undeva. Mai vedem o persoană care dorește să construiască o casă, mai vedem o persoană care așteaptă un copil să se întoarcă acasă, sau așteaptă pe cineva să se întoarcă acasă, poate cineva, un iubit, este plecat la drum. Dacă este vorba despre construcții de casă, vă spuneam că văd niște construcții totuși aici, dar trebuie să luați o pauză, să nu faceți foarte mult dintr-o dată pentru că vă pierdeți focusul. Situațiile de afaceri care au așteptări foarte mari, în care aveți greutăți, iarăși, poate trebuie să schimbați o direcție de investiție, pentru că văd investițiile financiare nu sunt chiar ceea ce trebuie acum. Casa cu siguranță, o să vedeți o casă, cei care doriți să cumpărați o casă, dar o să aibă niște chestii care trebuie să le reparați și o să vă întrebați voi, o să fie greu să fac aceste lucruri. Zidărie ceva poate să fie. Iarăși foarte greu, vă gândiți, o să fie greu și atunci nu o să stau, nu o să iau această casă. Mai bine iau una care este gata reparată, gata finisată. Iar pe relații de iubire există nesiguranță totuși. Deci încă mai durează cu aceste relații, se fac niște promisiuni, parcă se vrea această împăcare sau o evoluție a situației, dar nu este momentul. Nu sunteți pregătiți să faceți o chestie pe termen lung, stabilă, căsătorie, să vă mutați în casă cu cineva. Așteptările ar fi foarte mari. Mai vedem pe cineva care dorește să cumpere o casă la drum. Persoana care dorește să cumpere o casă la drum, aici vă dau speranțe mai mari pentru voi. Iată un alt scenariu. Văd foarte multe scenarii. Îți zici că o să-ți fie greu, că este la drum și că nu știu, dar la drum această casă, acolo cred că vei găsi cel care ești interesat. Haideți să vedem abordarea conștientă pentru Capricorn în luna august, cum se vor rezolva aceste situații și care sunt hotărârile pe care Capricornul le va lua. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să vă abonați canalului Camizea 1001 de tălmăciri. Este gratis abonamentul aici mai jos pentru tine. Apasă pe abonament
că în felul acesta mă ajuți pe mine să pot veni aici cu aceste citiri lună de lună. Știu că ești abonat la 7000 de canale și că nu mai ai chef să te mai abonezi aici sau că tu nu te abonezi la niciun canal, dar fă-o pentru mine ca să mă ajuți să pot veni pentru tine. Lăsați-mi un comentariu, ador comentariile voastre. Dacă ați urmărit până aici, lăsați un like de apreciere. Dacă doriți citiri personale, mă întrebați cum să dați de mine, mi se fură numele, deci nu mă căutați după nume. Am pus pentru voi în descrierea videoclipului aici mai jos, apăsați pe săgeată. Este linkul meu direct de Messenger. Îmi puteți trimite mesaj dacă vă interesează. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore foarte complexe, mai lungi, mai scurte, în funcție de posibilități. Vă spuneam despre abordarea conștientă. Avem temperanța. Exact ceea ce v-a lipsit la începutul lunii am avut temperanța răsturnată. De ce citești camizea cărți răsturnate? V-am spus de 7000 de ori, vă spun și astăzi, pentru că mi oferă posibilitatea să văd și mai mult în aceste cărți, în care deja văd foarte mult. Pot să stau 7 ore să vorbesc despre 3 cărți, dar vă dau mai multe scenarii aici. Temperanța care v-a lipsit și încrederea care v-a lipsit la începutul lunii, se vor produce niște schimbări, niște conștientizări, poate o a doua șansă care veți vedea că totuși nu merge așa cum trebuie și vă veți liniști, lucrurile care nu merg le veți vedea și veți încerca să aplanați un conflict sau un eveniment neașteptat sau o plecare neașteptată de care vă este teamă, veți intra în echilibru. Temerile voastre vor fi temperate, bineînțeles. Avem turnul aici, care se arată această schimbare sau această casă în care se strică ceva probabil și în temerile voastre, dar până la urmă o să vedeți că nu sunt chiar așa de mari temerile voastre dacă luați o pauză și nu vă grăbiți cu semnări de contracte și cu promisiuni pe relații de dragoste. În relații de dragoste cineva împinge situația, dorește stabilitate, se va face o promisiune, dar promisiunea se va cam retrage pe la sfârșitul lunii, vă mai răzgândiți puțin. Temperanța, mai bine promisiunile să fie ușor mai temperate și așteptările mai moderate aici, veți ajunge la această concluzie. Comunicarea este esențială pentru Capricorn. Doiul de bâte, cineva care este la o răscruce, va lua mai multe opțiuni în considerație aici. Clar, cineva trebuie să facă un drum și mai văd iarăși că cineva se întoarce din drum. Este foarte interesant că am mai văzut și la altă zodie, nu mai știu la ce zodie acest mesaj. Cel care pleacă la drum o să se întoarcă din drum, dar aici voi vă întoarceți din drum ori că ați uitat ceva, ori că un detaliu vă scapă în legătură cu această călătorie. Este vorba ori despre niște acte, niște hârtii, niște bani chiar care uitați acasă. Biletele, dacă plecați la drum și aveți bilete, ceva, avem justiție aici în spatele vostru, parcă uitați ceva important, un act, o chestiune. Mai vedem persoane care trebuie să iau hotărâre să meargă pe un drum sau pe altul. Deci aveți două opțiuni, unii dintre voi. Cei care aveți două opțiuni, parcă văd că vă duceți pe o cale, după care vă răzgândiți și mergeți pe cealaltă. Este posibil să se întâmple acest lucru pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi veți fi precauți și nu veți alege nicio cale deocamdată. Veți aștepta să se mai liniștească un pic lucrurile, dar este posibil ca să mergeți într-o direcție și apoi să încercați cealaltă direcție. Indiferent în ce domeniu, și vedem diavolul în poziție răsturnată, nu se acceptă la Capricorn, manipulare, iluzie, minciuni și cineva care te împinge sau vrea să te convingă, nu o să meargă aceste lucruri, pentru că, așa cum vă spuneam, Capricornul este foarte cu picioarele pe pământ, vor încerca să vă inducă în eroare, să o luați pe aici, să o luați pe acolo, să vă amăgească cineva probabil, sau voi nu puteți să amăgiți pe nimeni pentru că sunteți cu picioarele pe pământ. Este posibil ca cineva să vă ademenească, că vedem pe la mijlocul lunii să se facă niște promisiuni emoțional, dar Capricornul nu se va lăsa influențat aici, pentru că dorește ca lucrurile să fie cu echilibru
și chiar se va răzgândi într-o anumită chestie, chiar dacă face o promisiune și pe urmă realizează că această promisiune nu îi aduce liniște, se va răzgândi, să știți. Vom vedea în continuare în tălmăcirea metafizică. Avem aici tarotul transparent cu care voi forma imagini pe această foaie albă de hârtie pentru voi și le voi interpreta intradimensional. Astăzi vom vorbi despre cele mai intense cuvinte pe care le-a rostit omul vreodată în iubire, te iubesc, și ce se ascunde în spatele acestor cuvinte. Este oare dragoste sau este manipulare? Cum ne pot duce în eroare cuvintele te iubesc? Ce exprimă ele? Ce se află la baza sentimentelor atunci când spunem te iubesc și după aceea nu ne mai aducem aminte că am iubit sau cineva care te iubește îți spune cu foc și patos te iubesc și după o perioadă se uită la tine și zice ce bă, eu te-am iubit? Sau mă că a fost numai în capul tău, ce ai imaginația bogată, eu nu te-am iubit chiar așa, mi-a plăcut de tine, dar nu te-am iubit chiar așa. De ce se întâmplă aceste lucruri? Poate fiecare dintre voi ați fost la un moment dat într-o astfel de situație și vă întrebați unde este dragostea adevărată, unde este promisiunea de iubire, ce este karmă, este blestem, mi se trage din neamul meu. Haideți să vedem ce se află în spatele cuvintelor te iubesc și de ce astăzi este iubire și mâine este părăsire. Omul când spune te iubesc, universul ce aude? Universul detectorul de minciuni, care nu ascultă cuvintele noastre înșelătoare, simte vibrația omului. În spatele fiecăror cuvinte se găsește o intenție. Te iubesc, spune omul, pentru că tu îmi aduci mie toate aceste beneficii, tot ceea ce eu am nevoie, plăceri erotice, poate beneficii materiale în anumite situații, de ce nu? Îmi aduci mie companie, învăț anumite lucruri de la tine și normal că nu sunt fraier să nu te iubesc. Dar ce se întâmplă când această persoană găsește aceste beneficii în altă parte, mai frumoase, mai ademenitoare, mai plăcute? Sau poate nu mai are nevoie de ceea ce tu ai de oferit, va pleca încântat că a găsit în altă parte aceste lucruri și pe tine te va arunca la gunoi și te va da la o parte și îți va spune, cine bă, nu te-am iubit chiar așa de mult, acum sunt cu altcineva, vreau să vezi treaba ta că nu este nimic între noi, este doar în capul tău aici. Și tu spui, înseamnă că nu este chiar așa, dar noi ne-am iubit, am fost împreună, iată o iubire aici interesată, egoistă, în care persoana se bucură de anumite avantaje, dar se schimbă foarte ușor pentru că această plăcere a avantajelor pe care le oferă o persoană nu reușește să treacă dincolo și să se ajungă în inima această iubire în care iubim necondiționat și la bine și la greu. Și când ai bani și când n-ai bani și când ești bogat și când ești sărac și când ești bolnav, în sărăcie, în bogăție, în sănătate și în boală ne iubim. Aceasta este iubirea adevărată, dar iubirea interesată, atunci când nu mai ai ce să oferi, atunci când nu mai ești interesant, nu există iubirea. Și omul se schimbă foarte ușor și te lasă în urmă și tu rămâi și suferi, pentru că, iată, ți se pare că ai fost folosit și nu înțelegi de ce acel personaj nu te mai iubește. Că a fost interes aici, a fost plăcerea de moment, nu a fost o iubire din suflet care acceptă toate situațiile grele și rămâne lângă tine până la capăt din dragoste necondiționată. Mai sunt alte situații în care cineva iubește pe altcineva și spune eu sunt aici să ofer totul acestei persoane, îi pot oferi dragoste, stabilitate, tot ceea ce are nevoie, îl pot vindeca sau el sau ea în funcție de situație, îl pot vindeca, îl pot face să se simtă fericit, știu că nu este fericit acolo unde este, poate este cu altcineva, știu că nu este fericit el sau ea, și de ce nu vine la mine? Pentru că iubesc această persoană și îi pot oferi totul și cu toate acestea, cealaltă persoană spune, stai mă, nu te mai deranja pentru mine. Te mai deranja. Dar de fapt ce spune această persoană este eu nu am nevoie de beneficiile care tu dorești să mi le oferi. Nu am nevoie de această dragoste a ta și de toate aceste lucruri, toate acestea care vrei să mi le oferi, vindecarea și starea de bine, eu nu am nevoie de ele pentru că sunt foarte bine acolo unde sunt. Că dacă eram mai bine cu tine, poate veneam la tine. Iar tu nu înțelegi aceste lucruri. Oamenii spun, băi, știu că suferă.
Știu că nu este fericită această persoană acolo unde este, de ce nu vine la mine? Pentru că aceste lucruri le gândești tu. Cealaltă persoană, dacă ar fi mai fericit lângă tine, ar veni la tine. Dar dacă nu vine și nu face nicio schimbare în viața sa și nu-ți face promisiuni, atunci înseamnă că efectiv nu are nevoie de dragostea ta și trebuie să accepti deciziile celuilalt. Poți iubi pe cineva dezinteresat, de la distanță. Dar omul spune, dar nu pot să trăiesc fără această persoană, nu pot să respir, viața mea nu are sens dacă nu sunt cu această persoană. Iată o iubire dintr-o nevoie disperată, în care cineva nu poate să reziste singur, nu poate să supraviețuiască fără validarea dragostei față de o altă persoană. Deci ai nevoie ca cineva să-ți valideze valoarea, pentru că acea persoană nu vede această valoare în tine. Sau poate o vede, dar nu are nevoie de aceste lucruri. De ce trebuie cu disperare să alergăm ca cineva să ne valideze dragostea? Iubește necondiționat și dacă cealaltă persoană nu dorește să împartă viața cu tine, poți iubi în continuare de la distanță, acceptând ceea ce cealaltă persoană dorește pentru viața sa. Mai sunt alte situații în care oamenii se îndrăgostesc pentru că le place aspectul fizic. Cineva spune, wow, iubesc pe această femeie la nebunie, m-a nebunit, formele corpului, modul în care se mișcă și așa mai departe. Iată o iubire din atracție erotică. Sau iubește un bărbat pentru că este înalt, frumos, viguros, potent. De ce? Că suntem înzestrați cu instinctul de supraviețuire și perpetuare a speciei în care noi oamenii ne înmulțim pentru a lăsa pe pământ urmași sănătoși și viguroși, precum animalele care intră în călduri și aleg un partener cu care să facă urmași sănătoși. Sunt atrase aceste persoane sau aceste animale, la fel și noi oamenii, de anumite aspecte fizice. Este, iată, o atracție pur erotică, care după ce se produce focul și extazul orgasmic, dispare dragostea și persoana spune, cine băi, eu te-am iubit? Stai mă cu minte că am fost și eu de 2-3 ori pe acolo, ne-am întâlnit așa, dar ce, asta nu înseamnă că te iubesc acum și că trebuie să fac ceva pentru tine. Plecă de aici, că n-a fost nimic între noi, doar în capul tău. Iată o iubire erotică, atracția din instinctul sexual, care atunci când se termină căldura și dispare această mare atracție, nu mai rămâne nimic acolo. Iubirea erotică, care nu ajunge în inimă pentru a se forma legături emoționale. Trebuie să înțelegem. Și atunci cele mai cerute citiri de tarot pe acest subiect sunt acestea. Mă iubește sau nu mă iubește? Vedem cum și pe rețele de socializare se fac aceste citiri în tarot în care se trag 3 cărți la soartă. Să spună omului soarta în dragoste, ce te iubește, ce se gândește la tine, se va întoarce iubitul și se spune la soartă, da sau nu. E bine, la Camizea lucrurile sunt un pic mai complicate pentru a afla cu adevărat dacă o relație mai are o șansă, dacă se mai poate produce o împăcare sau dacă există iubire adevărată la bază. Trebuie analizată situația karmică a fiecărei relații în parte pentru a trage o concluzie. Dar, în mod general, pentru Capricorn, haideți să vedem ce ne spune tarotul transparent despre aceste relații, ce trebuie să înțelegeți voi în această perioadă din punct de vedere mental despre iubire. Se pare că Capricornul se uită într-o cupă goală. Oare unde te uiți tu la această iubire pentru că ceva te nemulțumește? Nu există o satisfacție din punct de vedere mental. Tu dorești să cauți o satisfacție aici, dar nu poți să o vezi. Știi că îți lipsește, te uiți în această cupă goală și te întrebi ce se întâmplă, de ce nu există această, nu vezi tu ceva aici, iubirea, nu o vezi. De ce ți o cupă în mână? Pentru că este goală. Vedem nouăle de bâte. Cineva trebuie să se străduiască să pună la punct anumite situații, să țină sub control, să ducă până la capăt anumite promisiuni, să se lupte pentru o iubire. Care este efortul pe care tu sau cealaltă persoană îl depui în această situație pentru că, iată, cupa de iubire este goală, poate că nu este un efort destul aici. Poate mai sunt lucruri care nu sunt rezolvate. Ce anume? Cine trebuie să se lupte? Ce trebuie să facă pentru această iubire?
dacă nu există acțiune. Iată că iubirea este goală pentru Capricorn, dar există iubire, este în spatele vostru, nu trebuie decât să vă luptați pentru ea. Și avem soarele. Cu siguranță atunci când veți lua hotărârea să vă luptați pentru ceea ce este al vostru, dragostea, iubirea, căldura, soarele va răsări pe strada voastră și mentalul vostru vă va da putere să vedeți exact ceea ce este de făcut în această situație. Iată un Capricorn care se uită în această cupă goală de iubire și nu vede nimic în ea, în momentul în care începe să se lupte și să pună la punct, să ține sub control ceea ce se întâmplă în viața sa, Universul îți va da lumină, iese soarele și vei vedea exact ceea ce trebuie să faci pentru ca această cupă să se umple de iubire. Este vorba despre niște acțiuni aici. Ce trebuie să înțeleagă inima Capricornului despre dragoste în această perioadă? Avem steaua, ți se spune uneori, este bine să te lași la mâna destinului, vei ști în inima ta când este iubire. Steaua îți va lumina. Iată, am avut și soarele, care este lumina deplină în mentalul vostru, iar steaua aici în inima voastră, unde probabil este ușor întuneric, noaptea apare steaua și luminează. Ziua luminează soarele, mentalul vostru este soarele, acolo veți vedea foarte clar. Dar în inima voastră vine steaua și vă va călăuzi. Destinul aici își va spune un cuvânt în dragoste. Avem cavalerul de spade. În viața voastră, cineva în inima voastră a spus probabil niște cuvinte un pic mai dure. Ați avut un conflict în comunicare cu cineva sau aveți care a rămas așa probabil o atitudine ușor agresivă din partea acestei persoane care probabil că universul a pus această persoană în viața voastră cu care nu a mers o relație și a rămas acolo o răceală pentru voi. Dar oare de ce a fost această persoană în viața voastră? Că voi trebuie să învățați să iubiți, chiar dacă v-au jignit, chiar dacă v-au rănit, chiar dacă v-au făcut rău, trebuie să învățați să iubiți. Oare cine sunt aceste persoane? Nu trebuie să fie neapărat o dragoste erotică, poate să fie cineva din familie, poate să fie cineva din copilăria ta, cineva care a fost poate un părinte foarte agresiv în comunicare, care ți-a spus anumite lucruri și nu mai ai încredere. Trebuie să vezi că acel părinte sau acea persoană, poate este un iubit, o iubită, a fost pus acolo de destinul tău pentru ca tu să înveți să iubești aceste persoane necondiționat, indiferent de atitudinea lor. Cine este acea persoană? Clar, acea persoană a fost îngreunată. Greutățile pe care le-a avut acea persoană și frustrările le-a revărsat asupra ta. Iată cum intenția acelei persoane nu a avut ceva cu tine în mod special, dar având o viață îngreunată pe care poate tu nu ai înțeles-o sau poate nu știi aceste lucruri, Universul i-a pus în viața ta, pentru că iată ei au venit acolo că au găsit o ușoară rază de lumină sau poate au făcut parte din familia ta sau o fac parte din familia ta, iar tăi și înțelegei că n-au știut mai bine și că în acel moment nu au putut să vadă iubirea și au fost probabil un pic mai răutăcioși pentru că ei aveau o greutate, dar în inima ta este steaua. Acceptarea acestor persoane îi va ajuta pe ei să-și vindece la rândul lor anumite energii karmice. Pot să nu mai fie printre noi aceste persoane, nu are importanță. Iertarea voastră și steaua mai reprezintă și persoanele care nu mai sunt printre noi, dar nu la toată lumea. Steaua poate să fie steaua călăuză a destinului vostru, care i-a călăuzit pe acești oameni în viața voastră. Trebuie să faceți o înțelegere aici și să-i acceptați pentru că au fost împovărați. Să înțelegeți în inima voastră ca să se producă aici o vindecare pentru voi. Avem steaua în inima Capricornului. Avem personajul care are sabia în mână și care, iată, a făcut aici o comunicare agresivă, o jignire ceva, poate, o ceartă, pentru că ei înșiși erau împovărați și în felul acesta s-au ușurat, să poate doar prezența voastră i-a ajutat să treacă peste anumite frustrări. Mai departe, ce ne spun ghizii spiritual despre Capricorn în această perioadă pentru voi? Avem 8-ul de bâte. Categoric trebuie să se facă acțiune, mișcare. Lucrurile care stau pe loc, am văzut că sunteți precauți în perioada aceasta, vor demara. Nu vor rămâne pe loc la infinit. Ceva care stă pe loc o lungă perioadă de timp, trebuie acolo să mai reconsiderați voi anumite lucruri.
și să nu stagnați. Ghizii spirituali nu vă vor lăsa să stagnați. Veți demara, veți merge cu viteza vântului, dar încotro vă îndreptați. Cei care ați fost blocați, blocajele foarte, foarte grele, iată, mai aveți foarte puțin să scăpați de ele. Cei care nu ați putut să faceți o mișcare, o alegere, o mutare în iubire, cei care ați fost puși la pământ, mai aveți puțin pentru a vă transforma. Și în momentul în care ajungeți precum omidele și vă metamorfozați, Universul vă va da drum liber. V-ați târât ca o omidă și se pare că atunci când vă eliberați, wow, ce viteză veți prinde. Și avem din nou acest rege de spade, sunt persoanele care v-au rănit, dar pot să fie un rege de spade, poate nu neapărat este un iubit. Dacă a fost un iubit al tău, tu ești femeie și ai avut în viața ta un tată, un soț, un frate, un iubit poate care te-a rănit, te-a pus la pământ, să știi că te vei desprinde, te vei transforma datorită acestei răni pe care ți-am spus că o vei ierta în inima ta, te vei elibera total și viața ta se va schimba. Dacă poate nu ai avut de-a face cu un bărbat, poate ești tu bărbat, ai avut de-a face cu un alt bărbat. Nu trebuie să fie un iubit, v-am spus. La unii dintre voi poate să fie chiar un soț care te-a pus la pământ, te-a terminat. Poate să fie un șef de la servici, poate să fie oricine, pentru că dragostea nu este numai erotică, este și de altă natură. Este un bărbat, vedem. Dacă este femeie, cea care te-a rănit, această femeie a fost foarte, foarte agresivă în comunicare, ca de energia regelui de spade, care nu ține cont de absolut nimic, dar datorită acestor agresivități în comunicare sau răutăți care au fost puse sau poate v-a interzis să faceți anumite lucruri, ați fost stagnați o perioadă. Iată, iertarea în inima voastră vă va elibera și veți ajunge foarte sus. Avem aici personajul care este liber și care zboară, ne spun ghizii spirituali, după ce s-a târât, precum această omidă care încearcă să se cațere sus ca să se elibereze. Și avem regele de spade care, cu spada sa, a făcut această agresivitate, a spus acest cuvânt sau v-a făcut o interdicție în viața voastră din cauza căreia voi ați crezut și poate că avântul vostru nu a fost așa cum trebuie în viață, a venit momentul să înțelegeți că acea persoană era rănită, fie că este bărbat sau femeie, și să vă eliberați. Aceasta a fost citirea. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur de acest lucru. Vă mulțumesc din suflet. La revedere!